că le-ai găsit de el. Păi am pornit și filmarea. Da, uite așa. Ne vedem și noi frumos, elegant, țigară, alea. Să-mi bag pula, frate, dăm vreo țigară de la vreun. N-am nimic, n-am. Casă, n-am. Nu, coaie de alea așa. Coaie și tot țigară de aici, ție. Că n-am... Să moară dușmanii mei dacă am vreo țigară. Așa eram eu la liceu, ia fiate. Țigara. Pachetul să vă dea aici în buzunar. Trece unul. Mă enerva, mă, mâncați. Mă enerva fata lui, înțelegi? Era fa, dă-te mă, pula mea. L-a prevăzut? Ai știu o țigară? Păi aia dă-mi una tăcie. Mai la mișto? Nu, frate, nu, scuze. Pleca mai departe. Dar venea să-l întorc înapoi de îndurând, să zic, bă, dar de-mi pula mea, ți-ai întrebat o țigară, mi-ai răspuns și mie la întrebare? Nu i-am, dă-ți, la mea mai repede, dar aici să mai chere. Sau de-aia șmecherea și de-aia, că, coaie, ai și o țigară în plus și faci coaie, să moară dușmanii mei, am pachet de 20 de țigări, dar n-am o țigară. Dacă tu găsești pachet cu 21 de țigări, să mă anunți. Am prieten care mi-a zis că într-un pachet sunt 10 țigări. Ce pachet, coaie, nici ale subțiri în pula mea nu 10 țigări. Dar să mor tu acum dacă mergem la cap de prună și are mâncare în frigider? Full! De cap până... Dacă deschizi de baraua vișinată, whisky, vodka, de alu tasă. N-are omul, e sărac. Dacă te uiți pe masă în sufragerie, pachetul de țigări. Cât mai ai de țigară? Uite, atâta. Hai înspre. Uite, mergem noi la el la ușă, dă-te la mea, dă-ne o ceva de mâncare. Așa ne filmăm. Bă, Dobrogea e nici pe măsa, mări! Să fac și așa, să zici, mă mai sat. Umblăm ca doi golani în pula mea de aici pe acolo. N-avem o chestie în buzunar. Na, coaie, ia uite, să vadă și lumea, scandal, pula mea. Bă, dă-o în pula mea. Ia de acolo sau să dăm am la cap ăla. Gata, sudului, iau de acolo. Ce mă? Mai am 30% baterie. Nu te dă mai repede. Da, cam atât. Păcat, mare păcat. Am vrut să... Ar fi și o fotografie frumoasă, băi. Am vrut să fac o poză, dar... Păcat, că am apăsat pe filmare. Păcat, vreau să fac un selfie. Mare păcat. Asta e că ne vede Dobreg.